Și în acest an de Sfântul Nicolae, municipalitatea le-a făcut o surpriză vârstnicilor din Târgu Jiu. Cei de la clubul vârstei a treia de pe strada Mioriței au avut parte de o petrecere și au primit dulciuri și mâncare. Bucuroși că nu au fost uitați de autorități, pensionarii au declarat că astfel de evenimente le mai alină bătrânețea. Nicolae astăzi? Da. Și mă bucur că a venit și domn primar, care pentru noi a fost cel mai bun pentru pensionare. Ne-a făcut toate vorba aia, petrecerile și o atenție deosebită față de noi. Primarul municipiului Târgu Jiu, Florin Cârciumaru, a ținut să fie prezent la eveniment și le-a transmis pensionarilor că acest gest venit din partea administrației locale nu este unul electoral. Nici de cum nu este adevărat, așa cum mai comentează câte un politician fără cap, că la Târgu Jiu primarul a organizat și organizează diferite evenimente pe motive electorale. Eu am câștigat alegerile și pot să spun că am câștigat al patrulea mandat prin votul dumneavoastră, pentru că mi-am făcut datoria față de funcția pe care o ocup, față de problemele orașului. Moș Nicolae nu l-a ocolit nici pe edilul orașului. Acesta a precizat că a primit de la soție un pulover. Pensionarii au servit pește cu salată orientală, prăjituri și au avut parte de un spectacol susținut de Școala Populară de Artă.